Conducerea tehnică a CSM Roman a organizat zilele trecute pe stadionul Moldova o nouă selecție în vederea completării lotului de fotbaliști. Antrenorul Gabriel Țapu a apreciat interesul tinerilor pentru fotbal, dat fiind faptul că la a doua selecție au venit 35 de tineri din Roman și nu numai, care vor să facă parte din echipă. Probele vor consta numai din meciuri, din reprize de câte 30 de minute. Am alcătuit 3 echipe și vom face 4 reprize de 30 de minute. La aceste trialuri, cum le-am spus și în vestiar, mă interesează mai mult felul cum se mișcă din punct de vedere tactic, felul din punct de vedere tehnic, cum preia, cum pasează, adică chiar dacă i-am mai pus pe alte posturi, eu cred că n-o să fie probleme. Joia aceasta de la ora 16:30 de minute, la ultimul trial, care va avea loc pe stadionul Moldova, vor fi chemați inclusiv tinerii care au dovedit că merită să facă parte din echipa de fotbal a Romanului pentru probe suplimentare.